Da, nu este nimic nou pe aici. Da. Nu mai știu dacă în episodul anterior am arătat Electroul, care nu știu cum naiba mi-a schimbat cineva parola când am intrat pe acest cont al meu, cacăniele de aplicații. Așa. Da, a fost ușa. Da, și cum naiba mi-a schimbat cineva parola, n-am dat la nimeni acel cont. Da, și hai să vă arăt. De fapt, acum intru pe alt cont pentru că nu vreau să joc pe acesta. Sau hai să facem un battle, iar după aceea să ieșim. Da, am avut meciuri foarte interesante. Frate, ce bolangi. Deci aș vrea să iau contul ăsta, să încerc să văd dacă minte, pentru că am văzut că nu prea știe să joace, deși a ajuns destul de departe. Nu prea știe să joace, l-am bătut, frate, deci aveam 6 cărți și l-am bătut chiar atunci când am început jocul, l-am bătut pe ăsta și cum să pierzi, pentru că el avea, uitați, am făcut eu un cont, iar după aceea am dat un battle cu el, cum să îți iei bătaie, aveam 6 cărți, bine că venea rotația mai repede, dar da, și o să jucăm mâine, o să mai postez Bandit Challenge, Bandit Draft Challenge, pentru că am făcut rost de un alt cont. Nu am făcut rost de un alt cont, dar cred că și pe acel cont, acel băiat ori a dat la cineva, ori a luat cineva contul, pentru că da, hai să dăm better. Pentru că nu, l-am întrebat și pe el și a zis că nu a schimbat el numele, deși acum pe el acolo îl cheamă Susanu. Și e ieșit din clan. E oricum clanul ăla, un clan vai de capul lui. Deci nu era cine știe ce clan. What the fuck? Da, are minerul, da. Dacă mai rămâne elitul, se va ocupa bine de... What? M-am impresionat pentru că pentru 3 dăi au sărit. Deci pentru 3 spirits au sărit 3 fire spirits. Eu cred că de nu erau fac. Ce-a făcut ea, mă, frate? Nu cred că mai are, nu cred că mai are elixir, dar pentru Sky nu da. Dacă mă bagi destul de bărbați, nu cred, a dat cei doi câte o lovitură, mama, are de 9 bărbați. Am renovat azi camera, am vrut să fac un video mai devreme. Am avut 8 abonați, am scăzut la... Am avut 8, am avut 9. Da... Foarte bine acest meci și cred că vom lua... vom câștiga acest meci. Da, nu e prea atins turnul. Aici, în partea unde fac pogul acum.
Ok, se face pe partea de care se va arăt unde. Pentru că acum o să și editez pentru a face cât mai mulți abonați. Și să știți că mi-am renovat camera, mi-am făcut-o ca de bine. Și sper să apreciați și să mai apăsați butonul de like pentru că mă ajută foarte mult Giant Chest, incredibil. Nu pot să cred! Giant Chest mâine! O să filmez în autobuz pentru că o să-l deschid în autobuz mâine când plec la școală. Giant Chest. Nu cred. Nu pot să cred, Giant Chest. What the fuck? Cum se poate? Deci nu vine să cred. Te-au rămas fără... Așa, fără... Poate avem o legendară din acest minunat Giant Chest. Pentru că pe un alt cont care mi l-a luat cineva pe treaba lui, nu prea mă interesează, pentru că da, dacă aș și avea o soluție să îmi iau contul înapoi, sigur aș face și cred că s-ar strânge multe like-uri la acele videoclipuri. Da. După noul update parcă se mai băguiește așa, pentru că da. Nu știu de ce. Da, în aprilie o să postez și de pe calculator, o să postăm FIFA, da, vă zic de acum, vom posta Dota 2, CS 1.6, Clash Royale de pe calculator. Da, îmi trebuie două chestii. Îmi trebuie să strâng bani pentru microfon, pentru că nu se aude nimica. Să mai fac altceva. Bag microfonul de la... Bine, hai să dăm un beta. Da, jucăm la tot aici. Da, număr de level 9, what the fuck? Da, sau filmez de pe telefon, dau la microfon, what the fuck? Am dat cu degetul la mijloc, la frumos. Da, cel mai mult îmi place goblinii aia când se duc așa singuri, dacă ar face ce vor ei. Bă, uite bă, ce mă enervează săracul. Așa. Da, să scap de noi ăla pentru că vreau să dau un înțeleg de exportul. Da, și deci chiar sunt așa surprins pentru că pe acest cont am primit Super Magical Chest, deci mi-a picat așa Magical Chest, după câteva zile mi-a picat Super Magical Chest și pe încă câteva zile mi-a picat, adică acum mi-a picat, da, o să mă ducem acolo. What the fuck? Ăla are de 6! Se pare că n-ai uzat sau altceva. Hai să scape de schelet. Fi avut tornidă. E șmecher cum e distrugere de animat, îmi place la Archer, sunt și așa șmecher. Da, și acest atac este super mega tare.
What the fuck, dude? Ce-am băgat în mare? Mi-a turnat. Fuck it. Nu cred că pot să iau și pe ăla. Aaaa, și-am băgat. Da, nu că mă bate, deci fiți atunci că mă bate. Dar cine știe dacă reușesc să mă apăr? Nu știu de să tac. Nu, că încep cu vorbesc de aici. Bă, what the fuck, de ce te duci în partea aia? Nu m-a băgat nimeni, nu l-a pus nimeni să duc în partea aia. Da. A fost în ordinea 10? What the fuck? Cum să scazi, bă? Ba, tot aici nebun la cap, 800 de trofee. What the fuck? Bine, mâine începe minunatul Crunches. Deci îmi vine să zic Crunches, dar nu știu de ce cauză. Da, mâine voi juca mâine voi juca și cu banditul și nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Alex și